Semințele de chia sunt incluse în categoria superalimentelor, pe care le regăsim tot mai des pe rafturile hipermarketurilor și în magazinele cu produse naturiste. Ele au o reputație foarte bună pentru sănătate și chiar pentru slăbit, așa că în acest video le voi prezenta pe larg pentru a vedea cât din ce se spune despre ele este adevăr și cât mit. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu unde abordez diverse subiecte despre nutriție, sport și sănătate. Înainte să discutăm despre semințele de chia, nu uita să te abonezi la canalul meu. Ce sunt semințele de chia? Ele provin de la planta Salvia hispanica, originară din Mexic și Guatemala, care face parte din alimentația populațiilor locale de mii de ani. Semințele de chia au forma unor bobițe mici, ovale, netede, în culori care variază de la alb și gri la maro sau negru. Principala lor caracteristică este că absorb foarte bine lichidele, transformându-se într-un fel de gel, motiv pentru care sunt folosite pentru a îngroșa sosuri, la budinci sau chiar pentru a înlocui ouăle în diferite rețete. 100 de grame de semințe de chia au 486 kilocalorii, 42 de grame de carbohidrați, dintre care 34 de grame de fibre solubile și insolubile, 31 grame de grăsimi, majoritatea polinesaturate și 16,5 grame proteine. Sunt o sursă bună de grăsimi polinesaturate, în special acizi grași omega-3, fibre, calciu, fosfor, zinc, magneziu, cupru și seleniu. Chia conține o cantitate semnificativă de fibre care pot absorbi de până la 15 ori mai multă apă decât greutatea semințelor. Persoanele care nu consumă suficiente fibre pot beneficia de pe urma introducerii în alimentație a semințelor de chia și își pot îmbunătăți astfel sănătatea digestivă. Fibrele sunt de folos pentru scăderea colesterolului LDL și reglarea glicemiei, iar alături de proteine și grăsimi contribuie la senzația de sațietate după masă. În acest sens pot ajuta persoanele care vor să slăbească să se sature mai bine și să evite un consum caloric în exces. Semințele de chia sunt mai bogate în proteine decât alte cereale, iar lipsa glutenului le face potrivite pentru consum chiar și de către persoanele cu boală celiacă. Conținutul de calciu, fosfor și potasiu al semințelor de chia este mai mare decât cel din grâu, orez, ovăz și porumb. Semințele de chia se remarcă printr-un conținut foarte ridicat de acizi grași omega-3, care îl depășește pe cel al semințelor de yin. Spre deosebire de acestea, semințele de chia nu trebuie neapărat măcinate pentru ca organismul să poată absorbi nutrienții. Acizii grași omega-3 sunt parte integrantă a membranelor celulare din întregul corp și contribuie la producerea de substanțe care reglează coagularea sângelui, precum și contracția și relaxarea pereților arterelor. Beneficiile consumului de acizi grași omega-3 sunt legate în special de protecția împotriva bolilor cardiovasculare. Conținutul ridicat de calciu, fosfor și magneziu susține densitatea minerală osoasă, un indicator al sănătății oaselor. Mai multe studii pe animale au arătat că semințele de chia pot reduce rezistența la insulină, tensiunea arterială și nivelul de trigliceride, însă este nevoie de mai multe cercetări pentru a vedea dacă aceste beneficii sunt valabile și pentru oameni. Dar cum se folosesc semințele de chia? Versatile și ușor de inclus în alimentație, semințele de chia sunt un ingredient valoros, mai ales pentru vegetariani și vegani, dar nu numai. Le poți cumpăra ca atare sau le găsești în diverse produse gata preparate, cum ar fi cereale, batoane de fructe și semințe, biscuiți, crackers, pâine și alte produse de patiserie. Semințele chia de calitate nu ar trebui să aibă un gust amar, ci mai degrabă ușor dulceac sau neutru. În general, ele nu influențează foarte mult gustul preparatului final, mai ales dacă sunt asociate cu ingrediente având arome puternice. În continuare, iată câteva moduri practice prin care poți valorifica semințele de chia. Presarele peste cereale de mic dejun, salate sau iaurt. De exemplu, iaurt cu fructe, miere, câteva nuci și semințe de chia. Amestecă-le în sosuri, supe sau zbutiuri pentru o textură mai consistentă. Include-le în aluatul pentru prăjituri, brioșe, pâine. Fă o budincă, lăsându-le la înmuiat în apă, lapte vegetal sau suc de fructe. Raportul general este de 1 la 4, adică o parte semințe de chia, 4 părți lichid, însă poți ajusta în funcție de consistența dorită. Amestecă bine, apoi așteaptă cel puțin 20 de minute sau chiar câteva ore. Cu cât lași mai multe semințe de chia în lichid, cu atât îl vor absorbi mai mult, rezultând o textură consistentă, mai groasă. După ce budinca e gata, pune deasupra bucăți de fructe proaspete sau uscate, semințe, nuci, granola. Înlocuiește ouăle în diferite rețete. Pentru a obține o cantitate similară unui ou, amestecă o lingură de semințe de chia cu 3 linguri de apă sau alt lichid,
Amestecă și așteaptă până când capătă consistența unui ou crud bătut. Prepară un gem rapid, amestecându-le bine cu fructe de pădure încălzite puțin și pasate, suc de portocale și îndulcitor. La final, hai să tragem o concluzie. Ca parte dintr-o alimentație sănătoasă, semințele de chia pot preveni dezvoltarea unor boli cronice datorită conținutului de minerale, grăsimi și antioxidanți. Totuși ține cont că un singur produs nu poate lua locul unui stil alimentar bazat pe o varietate de produse nutritive. Semințele de chia se adaugă uneori în produse mai puțin nutritive pentru a da impresia că sunt sănătoase. Însă nu tot ce are chia se transformă într-un superaliment. Citește de fiecare dată ingredientele și valorile nutriționale ale alimentelor pe care le cumperi pentru a vedea dacă ele corespund așteptărilor și nevoilor tale. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.